C'est tout à fait par hasard que je suis sur ce stand. Este absolut întâmplător că am ajuns la acest stand. Parce que je suis venu au salon pour un livre que je viens de publier ici. Pentru că am venit la salon invitat pentru o carte pe care am publicat-o la Polirom, Dicționarul Comunismului. Mais je voudrais quand même en profiter pour saluer Paul Goma. Dar am vrut totuși să profit pentru a saluta pe Paul Goma. Comme vous le savez, sous les régimes communistes, les écrivains étaient très largement réprimés ou alors étaient obligés d'écrire dans le sens du régime, Deci, după cum qui ont été l'honneur de chacun de ces peuples. și un anumit număr de scriitori au fost adevărați dizidenți și au constituit onoarea poporului pe care îl reprezentau. L'URSS a eu Alexandre Solzhenitsyn qui est mort cet été. URSS l-a avut pe Alexandru Solzhenitsyn, care a murit în această vară. La République tchèque a eu Václav Havel, qui est ensuite devenu son président de la République. Republica Cehă l-a avut pe Václav Havel, care a devenit președintele acestei țări. Mais en Roumanie, il y a un cas vraiment particulier qui est Paul Goma. În România, totuși, este un caz particular, există Paul Goma. Il est le grand intellectuel dissident. El este marele intelectual dizident. Il a été obligé de s'exiler. A fost obligat să se exileze. Il a été poursuivi jusqu'en France par la Sécuritate. A fost obligat chiar și în Franța a fost urmărit chiar și în Franța de către Securitate. Et 30 ans plus tard, je suis extrêmement surpris de voir qu'il est ostracisé des deux côtés. Și 30 de ani mai târziu, eu adaug 31 că știu că sunt exact, sunt foarte surprins să văd că este ostracizat de ambele părți, din două părți. En France, on ne veut plus entendre parler de Paul Goma. În Franța nu mai vrea să audă de Paul Goma, nu mai vrea să se audă vorbind de Paul Goma. Et en Roumanie, je me demande si on a envie d'entendre parler de Paul Goma. În România mă întreb dacă există dorința să se audă vorbindu-se despre Paul Goma. Je voulais juste prendre la parole pour vous inciter à vous intéresser un maximum à ce grand écrivain qui a été un grand dissident et qui était l'honneur des lettres roumaines sous la dictature communiste. Am vrut doar să vă spun câteva cuvinte ca să vă incit să vă interesați de opera acestui mare scriitor și dizident care este onoarea României. Iată-mă în 20 noiembrie 2008. Încă o aniversare. La 20 noiembrie 1977, cu soția și copilul, ajunsesem la Paris. Au trecut 31 de ani de exil. Nu ne-am mai întors acasă și așa cum presimțisem în seara de 25 decembrie 1989, pe platoul canalului francez de televiziune 5, România, țară mai a mea decât a ilieștilor, constantineștilor, băseștilor, a devenit ne țara mea, ne România. Exilul între 1977 și decembrie 89 nu mi-a fost tragic, în ciuda unor evenimente violente, tentative de asasinat, de otrăvire, de răpire a copilului. Însă nu fusesem rupt de țară, de oameni, de aer. Le luasem pe toate cu mine în traistă odată cu limba. Exilul a început a-mi fi greu, începând din seara de 25 decembrie 89, când pe platoul canalului de televiziune 5 am înțeles cu stupoare, cu duroare, este stilul lui Goma, nu e o greșeală, Revoluția fusese o mizerabilă lovitură de stat rusească, iar statul nu-și schimbase natura, doar uniforma. Acum se purta cu epoleții albaștri pe dinăuntru. Prima variantă a acestui text a ieșit prea lungă. Povestea, în lungiș, în curmeziș, povestea cărților mele în românește, începând din 90. Retrase din librării, trimise la topit, ignorate de critică, atacate în formații de luptă, găsite, crescendo, proaste, calomnioase, antisemite. Cealaltă variantă va ieși prea scurtă. Stăpânindu-mi cu greu limbuția, voi comunica. Editura Curtea Veche, prin directorul său Grigore Arsene, m-a primit cu o serie de autori, din care, iată, sunt prezentate aici acum Infarct, Adameva și Gherla Lătești, urmând ca în 2009 să apară Scrisuri 1, 2, 3, o nouă și corectă ediție din Culoarea Curcubeului și poate jurnale 2007-2008. Sunt un autor fericit. Fericitați-mă, prieteni, chiar de ați rămas puțini. La rândul meu, vă fericit pentru că mi-ați fost martor la acest nou debut al meu la 73 de ani. Paul Goma. Mulțumesc.